Tocmai a venit la review piticania asta, numită Dream Machines DM3 Mini, care ar trebui să fie cel puțin la fel de interesant ca fratele lui mai mare DM1 Pro S, care mie mi-a plăcut exagerat de mult, dar pe care nu pot să-l folosesc zilnic pentru că e la Nexus, să puteți să-l testați și voi. Anyway, sper să mă înțeleg cu acest Mini, pentru că cu Logitech G Pro sau 203 sau 102 nu pot să mă înțeleg de niciun fel. Nu știu, nu îmi vine în mână cum trebuie, dar ăsta poate cine știe, poate e mai altfel. Oricum, la 77 de grame cât are e perfect pentru low sense gaming. Anyway, hai să vedem ce-o fi cu el. Dream Machines DM3 Mini este poziționat undeva sub DM1 Pro S. Pe site-ul producătorului prețurile sunt 59 de euro pentru DM3 Mini și 64 de euro pentru DM1 Pro S. În România habar n-am la ce preț va fi listat, pentru că DM1 Pro S costă dintotdeauna mai puțin decât ar trebui. Acum, cel puțin în momentul în care realizez acest review, costă 209 lei, adică în niciun caz 64 de euro. Asta înseamnă că DM3 Mini o să apară la un preț un pic mai mare. Și acum că știm cam pe unde este poziționat, hai să trecem la formă și butoane. Peste senzor vom sări, deoarece este bine cunoscutul PMV 3360. Forma este simetrică și asta înseamnă că se potrivește atât dreptacilor cât și stângacilor. Temerea mea era că seamănă cu Logitech G Pro, însă imediat ce am pus mâna pe el mi-am dat seama că de fapt producătorul țintește la golul lăsat de către SteelSeries cu defunctul Kinzu. Practic, DM3 Mini este un Kinzu construit corespunzător. Dimensiunile sunt foarte apropiate și una dintre ele mă și bucură să o văd că este ceva mai mare. Înălțimea. DM3 Mini este un pic mai înalt decât Kinzu, dar mai pitic decât G Pro. Și că tot veni vorba de G Pro, diferența dintre el și DM3 Mini o face poziționarea cocoașei și lipsa sau prezența pantei fantomă. Oricum, este clar că aceste trei modele sunt destinate gamerilor care preferă șoareci mici și ușori. Diferența dintre Kinzu și DM3 Mini se simte la înălțime, dar și la lățime, mai exact în zona unde îți plantezi degetul mic. Și ca să încheiem subiectul G Pro și să nu-l mai aducem în discuție de acum încolo, mai am o singură mențiune de făcut. G Pro este dintr-o cu totul altă ligă, este din liga mouse-urilor cu butoane laterale. Acum, revenind la capitolul butoane, nici DM3 Mini, la fel ca și Kinzu, nu are butoane laterale. Poate fi considerat un lucru rău sau nu. Depinde de preferințele fiecăruia până la urmă. Eu nu am să țin cont de ele pentru că este un mouse dedicat atât stângacilor cât și dreptacilor și butoanele laterale pe ambele părți sunt un mare no-no. Și dacă cumva ar fi implementat o soluție să le poți acoperi, așa cum am văzut în cazul lui Pugio de la Asus sau Logitech G900 sau 903, ar fi crescut prețul mouse-ului și evident ar fi crescut și greutatea. Nu are niciun rost să comparăm switch-urile folosite de Dream Machines și porcăriile folosite de SteelSeries pentru Kinzu, care de-a lungul timpului și-a făcut un renume pentru cât de repede se pot defecta butoanele, random, oricare. Partea bună este că la Dream Machines DM3 Mini nu zdrângăne nimic înăuntru, așa cum am văzut la Gigabyte Aorus M3. Totuși am o mică plângere în ceea ce privește construcția și anume coatingul mouse-ului, pentru că este un pic cam alunecos și un adevărat magnet pentru amprente. Totuși nu este la fel de alunecos precum un mouse glossy. Îmi place că Dream Machines au copiat și patinele de la Kinzu și nu o spun în mod ironic. Chiar dacă au inclus în pachet extra patine, e bine să poți găsi altele cu ușurință și slavă Domnului, Kinzu a fost suficient de popular încât să producă mai toți patine pentru el. Fuck my life, configurarea și manualul acestui mouse sunt un adevărat coșmar. Noroc că au default-uri bune, că dacă aș fi vrut să modific fiecare parametru mă împușcam în cap. E singurul mouse pe care l-am folosit cu manualul pe masă și o perioadă nu reușeam să-mi dau seama de ce Dumnezeu nu se modifică parametrii. Pentru că manualul este atât de intuitiv încât nu mi-am dat seama că de fapt mouse-ul trebuie conectat la portul USB în timp ce ții butoanele apăsate. Eu conectam mouse-ul și ulterior țineam apăsat pe butoane și nu se întâmpla nimic. Totuși este de apreciat faptul că deși este un mouse driverless, poți modifica o tonă de parametri, chiar lift-off sau polling rate și chiar și iluminarea, ceea ce e foarte mișto. Chiar dacă pare un rip-off penal după SteelSeries Kinzu, eu nu am să-l consider asta, ci doar un Kinzu construit corespunzător. La vremea apariției, Kinzu mi-a plăcut.
însă doar până am observat cât de obosit este senzorul datorită angle snapping-ului super agresiv și în momentul în care i-a cedat click-ul dreapta, am trecut înapoi la MX518. Dar nu mai contează, Kinzu este un mouse mort, SteelSeries nu-l mai au pe site, iar Dream Machines parcă au citit toate postările de pe forumuri unde se întrebau oamenii cum ar putea să schimbe senzorul din Kinzu pentru că forma era bună. Noi vi-l recomandăm. E un mouse super mișto, însă cu condiția să poți trece peste faptul că nu are butoane laterale. Eu unul am făcut-o foarte ușor. Și nu uitați să dați subscribe pentru că urmează să publicăm și alte materiale super interesante. Și ca întotdeauna am să vă rog să lăsați feedback legat de acest material pentru că vreau să știu ce să îmbunătățesc la viitoarele review-uri pe care le vom publica. Pa!